Hi everyone, I want to share some exciting news with you. A few days ago I reached 500 subscribers on my channel and I'm so happy and excited about this. I didn't expect that to happen so soon. So thank you to all the subscribers from my channel. Thanks to everyone who had time to watch every of my videos. Please continue to watch and hit the bell to get notified from my future videos. Thanks again! Salut tuturor! Vreau să vă spun că în urmă cu câteva zile pe canalul meu de video am reușit să adun 500 de abonați. Sunt foarte fericită și bucuroasă pentru asta și chiar nu mă așteptam să reușesc într-un timp atât de scurt. Deci vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat, care ați avut câteva minute să vă uitați la videoclipurile mele și sper să reveniți în continuare pe canalul meu. Apăsați clopoțelul ca să vedeți următoarele videoclipuri care o să apară și stați alături de mine. Vă mulțumesc și vă aștept în continuare. Revedere!